Vârstnicii care își fac cumpărăturile în piețele slătinene direct de la producători beneficiază de o reducere de 10% la toate legumele și fructele achiziționate. Deci 1,20 lei. E reducerea dumneavoastră? Nu, dacă e ordin, cu plăcere. Da. Vrem să, vă ajutăm și noi și dumneavoastră să mai veniți. Cumpărătorii sunt încântați de program și susțin că este unul benefic, iar fermierii speră ca în acest fel să crească vânzarea. Ați aveți 2 kg 300 de grame și asta e reducerea. Vă vezi serios. E foarte bine, e binevenită. Contează? Contează. 10 bani, 20 de bani, 5 bani, 10 bani, cum s-ar zice, contează. La noi, la pensionari, e foarte bine. Pentru că pensionar contează un leu, e mare. E foarte bun, pentru că sunt pensiile așa cum sunt. Și suntem și bolnavi, pe parte, banii se duc foarte repede. Așa. Contează 10%? Da, sigur. Contează, cum sigur. Sunt? Cât de puțin și tot contează pentru noi. Ideea acestui program social a aparținut fermierilor ce fac parte din cele 4 cooperative agricole din județ. El funcționează în cele mai importante piețe din Slatina, acolo unde producătorii au spațiul lor special amenajat. În fiecare zi de luni, cei care achiziționează pensionari legume din sectorul de producători să beneficieze de o reducere de 10%, indiferent de cantitate. Venim în întâmpinarea pensionarilor, care știm cu toții că au, mă rog, pensii mai mici sau mai mari, dar e un gest frumos al tinerilor fermieri pentru bunicii noștri. Mai mult, la final de săptămână, 10 dintre cumpărători au șansa de a primi un coș gratuit cu 5 kg de legume și fructe, dacă aleg să participe la tombola organizată de fermieri.